Nu știu de voi, dar eu mereu simt nevoia să apăs pe un buton imaginar de reset când începe un nou an și să fac câteva lucruri care să-mi pună mintea în ordine și să mă motiveze pentru următoarele 365 de zile. Hai cu mine să mergem să-mi iau un carnețel pentru 2022. Care e cel mai bun mod de a începe un carnețel dedicat lui 2022? Cu un capitol despre 2021, evident. Îmi place să-mi încep fiecare an nou, uitându-mă în urmă la cel care tocmai a trecut. De data asta, primele pagini ale carnețelului meu au următoarele titluri. Sunt mândră de mine pentru că în 2021... Un capitol dedicat succeselor și bucuriilor, micilor sau marilor câștiguri personale și evoluției mele din ultimele 365 de zile. Și vreau să las în 2021, o listă de lucruri, idei și obiceiuri pe care le-am adoptat în 2021 și care nu neapărat mi-au făcut rău, dar care nu m-au ajutat să cresc și să mă dezvolt și care nu mi se par neapărat benefice, așa că vreau să le las în anul care tocmai a trecut. Pro tip, dacă sunteți stângaci ca mine, nu vă luați un pix cu gel, pentru că o să-l întindeți și o să vă pară rău. După un rezumat de genul ăsta, chiar simt că pot închide oficial capitolul 2021 și mă pot uita către 2022. Și când zic mă pot uita la 2022, fix la asta mă refer. În fiecare an îmi place să-mi fac un vision board ca să văd exact modul în care vreau să se desfășoare anul și să simt că viața pe care o vreau e în fața ochilor mei. Tocmai am postat un video săptămâna trecută în care vorbesc mai în detaliu despre cum să-ți faci propriul vision board și povestesc și despre ce am pus în vision board-ul meu de anul ăsta, dacă aveți nevoie cumva de inspirație. Înainte să mă apuc efectiv de lucru manual, îmi place să mă așez în pat, să fac întuneric în cameră, să închid ochii și să mă gândesc exact care sunt lucrurile pe care vreau să le fac în noul an. Vision board-ul mă ajută în fiecare dimineață când mă uit la el și mi se reamintește către ce vreau să mă îndrept, dar am nevoie și să știu cum voi ajunge acolo. Pentru asta o iau puțin invers. M-am gândit și am vizualizat mai devreme care sunt obiectivele pe care vreau să le ating la final de an și am o listă cu ele, fie imaginară, fie scrisă, fie vizuală, cum este cea de pe Vision Board. Hai să luăm unul dintre ele ca exemplu. 10.000 de abonați pe YouTube. Ăsta este punctul în care vreau să ajung de acum într-un an. Ok, acum hai să fac un pas înapoi. Ca să fac 10.000 de abonați, ar trebui să postez undeva la minim 4 ori pe lună. Și încă un pas înapoi. Ca să postez de 4 ori pe lună, trebuie să postez o dată pe săptămână. Brusc, ideea de 10.000 de abonați, care pare super departe și oarecum ușor imposibilă, se transformă în ceva mult mai ușor de realizat. Aș putea chiar să fac încă un pas înapoi și să spun că un video pe săptămână înseamnă că ar trebui să editez și să filmez câte puțin în fiecare zi. Și acum am un punct clar de bifat zilnic în așa fel încât să-mi transform visul în realitate. Hai să mai iau un exemplu. Să spunem că îmi doresc să citesc 24 de cărți în 2022. Dacă fac un pas înapoi, asta ar însemna că ar trebui să citesc 2 cărți pe lună, iar dacă fac încă un pas înapoi, asta ar însemna că ar trebui să termin jumătate de carte cam o dată la săptămână. Și în funcție de carte pot să-mi setez în fiecare zi numărul de pagini pe care ar trebui să-l citesc. Ce ajută foarte mult când vine vorba de a-ți seta obiectivele pentru noul an e ca ele să fie smart. Specifice, măsurabile, accesibile, relevante și să fie într-o limită de timp. Dar aici ne referim la obiective pentru un singur an, deci oarecum limita de timp este implicită. Întorcându-mă la primul exemplu pe care l-am dat, 10.000 de abonați pe YouTube într-un an, este super specific, pot măsura numărul de abonați, nu e nerealist, având în vedere că am reușit să fac și 400 de abonați într-o lună și este relevant pentru mine pentru că are legătură cu pasiunea mea. Dacă mă asigur că obiectivele de pe lista mea sunt smart, nu am motive să cred că nu voi reuși să le bifez. Dar dacă îmi propun ca în 2022 să fiu mai bună la ceea ce fac, în primul rând e foarte vag și în al doilea rând nu pot măsura niciun fel chestia asta. Iar dacă îmi propun să fac 100.000 de abonați, este complet și total nerealist. Și cu cât ar trece zilele, cu atât m-aș demoraliza mai tare pentru că aș avea constant în față o listă cu obiective pe care nu pot să le ating. Pentru obiectivele astea, de-a lungul anilor, am folosit tot felul de chestii, de la bullet journal-uri, la aplicații pe telefon sau chiar anul trecut Notion, dar mereu am revenit la clasicul și simplul scris într-un carnețel. Și asta este pentru că la bullet journal-uri petreceam prea mult timp încercând să le decorez într-un mod foarte drăguț și îmi dădeam seama că am stat jumătate de oră la o chestie care putea fi scrisă în 5 minute, iar la aplicații sau la Notion mă pierdeam mereu în toate opțiunile pe care le aveam și făceam listele mele să fie mult mai complexe decât ar trebui să fie. De asta mi se pare foarte important ca fiecare persoană să încerce cât mai multe metode de tracking, în așa fel încât să o găsească pe cea care îi se potrivește cel mai bine. Cine știe, sunt chiar persoane care funcționează mai bine când nu-și notează nimic, pentru că a avea în față un to-do list poate deveni foarte stresant pentru ele. Dacă vreau să am un an bun, evident, atunci trebuie să am o zi bună. Și de-a lungul timpului am descoperit câteva mici obiceiuri care mă ajută să am o zi frumoasă și pe care vreau să le iau cu mine și în 2022.
În primul rând, meditația. 5-10 minute de meditație după ce mă trezesc pot instant să-mi schimbe starea și să mă încarce pentru o nouă zi. Nu mă pricep mai deloc la meditația singură, pe cont propriu, așa că de obicei caut pe YouTube o meditație ghidată pentru dimineață, îmi pun căștile și ascult. Nu stau pe telefon când mă trezesc și înainte să mă culc. Dacă primul lucru pe care îl fac atunci când deschid ochii este să dau scroll pe Instagram sau să mă uit la mesajele de pe WhatsApp, parcă deja îi dictez creierului meu că am nevoie de telefon și că nu mă pot despărți de el. De asta, imediat cum mă trezesc, încerc să-mi fac patul, să mă întind, să beau niște apă și abia apoi caut meditațiile ghidate pe telefon. Citesc înainte de culcare. Oarecum legat de punctul 2, între perioada în care mi închid telefonul și cea în care mă culc, m-am obișnuit să citesc. Nu numai că mi obosește ochii într-un mod mult mai plăcut decât oboseala dată de un mini-ecran, dar parcă mă și liniștește și îmi calmează agitația din minte. Țin un fel de jurnal, să-i spunem. În carnețelul meu încerc să scriu în fiecare dimineață 3 intenții pentru întreaga zi și seara scriu 3 lucruri pentru care sunt recunoscătoare. Cu intențiile de dimineață îmi setez atitudinea față de ziua pe care o am în față, iar faptul că seara trebuie să scriu 3 lucruri pentru care sunt recunoscătoare îmi amintește constant să mă bucur de tot ce e în jurul meu. Fie că încep să fac lucrurile astea de pe 1 ianuarie sau îmi las weekendul pentru relaxare totală și îmi propun să încep de luni, odată ce le implementez treptat în viața mea, chiar simt că sunt pregătită să am un an fantastic.